Suntem într-un oraș cu peste 3000 de ani de istorie, locul unde... Astăzi vrem să facem un tur culinar, așa că am început breakfast-ul la... Da, și chestia asta, că toată lumea e îmbrăcată tematic, e partea asta de centru vechi, e plină de... Fără să jignesc sau ceva, chiar are un iz de lumea a treia prin anumite zone, dar... E o atmosferă autentică, clar. Deci că ne-am făcut curaj și am intrat înăuntru, ca și aici. Aș putea să pun în top cafele care le-am băut. Placa, cartierul ăsta era practic tot ce... Aici efectiv ai impresia că intri în curtea oamenilor, adică asta cred că bate orice garsonieră din Cluj. Și am auzit că au un rachiu bun aici, să vedem dacă e adevărat. Și locația are 4,7 din 4375 de review-uri, deci trebuie să fie ok mâncarea. Și nota noastră a venit cumva aici. S-a scris direct pe masă cât costă. Prezint în față fostul palat regal al Greciei, actualmente, dar reprezintă cei 400 de ani de ocupație otomană. Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou vlog. Suntem într-un oraș cu peste 3000 de ani de istorie, locul unde s-a inventat democrația, locul unde s-a inventat filozofia. Suntem în... Atena! Dacă vă plac filmulețele noastre, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, este gratis, iar pe noi ne ajută foarte mult. Ne începem tura din centru istoric, cât de cât suntem în piața Monastirachi, care este practic inima Atenei, unde putem vedea și diferite părți ale istoriei Greciei, mai bine zis. Avem în față o biserică din epoca bizantină, după aia avem în partea din dreapta avem o moschee din perioada otomană, iar în față avem stația de tren, care este o clădire neoclasică, este din perioada de după Revoluția Grecilor și este construită de britanici. Să mergem la rooftop-ul de acolo, să ne reglăm și noi busola și să vedem cam în ce direcție o să mergem astăzi. Intrăm la rooftop unde ne luăm micul dejun și cafeaua și aparent arată gen ca și cum ai merge la un loc de antichități. Ia cântă ceva. Astăzi vrem să facem un tur culinar, așa că am început breakfast-ul la un rooftop, ca să vedem și noi mai bine Atena, să ne luăm direcțiile, cum se zice. Avem un rooftop. Cristina, ajută-mă, cum se numește rooftop-ul? Atic. În pod, adică. Da, și Cristina și-a găsit jucăria preferată. E foarte drăguță locația. Are și leagănul ăsta super fain, ai și view direct spre Acropole. Și să vină mâncarea, să vedem cum e și mâncarea și o să vă spunem dacă merită să vă opriți sau nu. Momentan merită pentru view. E probabil una dintre cele mai bune vederi spre Acropole. Locația asta a fost recomandarea prietenului nostru Marius, așa că lui trebuie să-i mulțumim. Dacă nu-i mâncarea bună, pe tine te băgăm la înaintare. Trust me, e bună. Da, la prețuri ne uităm și noi acum, dar o cafea cât e? 3,50, un espresso mic, sucuri, o cola 5 euro, ținând cont de locație, nici cum, nici ieftin. Da, uite aici, breakfast, omletă, deci la mâncare e ok, nu e... Dar să vedem cât de bună e. Bă, mi-a adus o omletă generoasă, cum să vedem și cum e. Eu mi-am comandat o omletă și Cristina și-a luat o salată. Ce salată e? Feta? Cu feta și cu roșii. Yummy. Venim mâncarea, am gustat-o, e bună, deci a scăpat Marius, nu va fi tras la răspundere. Cristina i-a dat notă de trecere. Super bună mâncare. Unde sunt? Ești aici. Foarte bună mâncare. Punem pe lista noastră de locații în care să mâncați în Grecia. În primul rând, care vederea asta către Acropole, care face toți banii. Ne-a venit și notă de plată, avem 4 persoane și cu o băutură 71,90 de euro. Am zis că dacă tot am terminat cu rooftop-ul, să mergem un pic și în flea market, se numește, care e o piață de artizanat, să ne uităm și noi ce fac oamenii ăștia aici. Și e și mai liniște aici, deja e pietonală, am scăpat de mașini, e mult mai ok. Și am venit eu. Da. Se intră chiar din Monastirachi, chiar de lângă gară. Da, uite, de lângă gară, de lângă stația de metrou. Birkenstock, Dr. Tot ce vrei. Martens. Mi-aduce aminte de piața mea de la Tulgheș.
Ăștia sunt ăștia care sunt la acție, nu? Da, Cât sunt? 45 de 45 euro. de euro. Da, au de toate, adică chiar de toate, de la Adidas, de la Under Armour, de la Puma, de la... Eu mă așteptam să fie mai mult așa de artizanat, Turcești? nu de turcești. Păi nu știm dacă sunt turci, nu prea am încredere în ele, dar ținem. Cu fetele aici în piața asta, probabil o să ieșim săptămâna viitoare de aici. Cristina, cum ți se pare Atena până acum? De până acum? Mi se pare foarte plină de viață. Am ajuns și la partea de antichități, la ce mă așteptam eu când am intrat în flea market ăsta, în piața asta. Chiar aici la capăt am ajuns la partea cu antichități. Interesant, merită o tură așa, rapidă și ieșit pe partea cealaltă, să nu stați prea mult cu doamnele aici. Ne îndreptăm către Little Cook, pe străzile din Atena. E un loc unde pare așa rupt dintr-un bazm și foarte colorat. Hai să vedem ce e acolo. Ziceam de bazme, văd o poză cu albă ca zăpada, deci suntem bine. Da, aici începe. Imediat după ce treceți din Monastirachi, treceți prin flea market dacă vreți să mergeți prin piață și ieșiți în capătul pieței și faceți pe strada, cum se numește, are denumire anume strada? N-am reținut strada. Nu știu, se numește Little Cook. Păi na, efectiv, albă ca zăpada. Da, din câte am înțeles și chelnerii sunt îmbrăcați în tema cafenelei. Foarte mișto. Da, și chestia asta, că toată lumea e îmbrăcată tematic, e mega, mega fain. De toate, terase și pe stânga și pe dreapta. Conurile de la înghețată sunt colorate, sunt făcute frumos. Hello! Uite așa de frumos! Te simți ca un copil, efectiv! Să mult în măr? Little Cook ăsta arată ca de poveste. Am intrat, am văzut ce am plecat. E să-ți faci câteva poze și arată bine la pozele pe Instagram, chiar super bine. Și mergem să încercăm ceva dulce, ceva tradițional grecesc și dulce. Să vă arătăm când ajungem acolo. Partea asta de centru vechi, e plină de terase, absolut plină, și pe stânga și pe dreapta. Și toate arată foarte bine. Nu știi la care să te oprești, parcă toate îți fac cu ochiul. Ce vreau să vă zic, Atena, primul impact cu Atena e destul de interesant, adică e un oraș cu de toate, pare așa, cel puțin pe zonele pe unde am fost noi, e așa, vezi o clădire renovată, una dărăpânată, străzile în unele zone sunt, parcă le-ar trebui o mică atenție, așa, și camera de hotel o să vă arătăm mai încolo, camera de hotel, apartamentul pe care l-am luat noi, cu mobilă modernă, cu toate chestiile moderne, dar în schimb finisajele lasă de dorit, da. După cum ziceam mai devreme, și aici, uitați cum e, și pe jos, așa, un pic de mizerie și pe jos, și trotuarele sunt sparte, sunt vai de mama lor, și clădirile, una e într-un fel, alta e într-un fel. Când au făcut orașul ăsta, deși făcut după secolul XIX, la începutul, la jumătatea secolului XIX făcut, partea asta nouă arată destul de, nu știu ce au avut urbaniștii ăștia când l-au dezvoltat, ce plan au avut, dar l-au amestecat total. Și așa prin anumite zone, când treci prin anumite zone din Atena, mi-amintește puțin de Asia, adică pictate peste tot, magazinele, îți amintești un pic, are așa un iz de lumea a treia prin anumite, fără să jignesc sau ceva, chiar are un iz de lumea a treia prin anumite zone, dar partea centrală e frumos, ne place. Că au găsit oamenii ăștia aici, muzicieni, foarte multă muzică stradală, adică se cântă. Aparent băieții ăștia merg prin tot orașul și cântă. E o atmosferă autentică, clar.
va fi aici la Crinos, unde vom încerca niște gogoși locale, se numesc lucumales, ceva gogoși cu miere și scorțișoară. Hai să vedem! Vezi că ne-am făcut curaj și am intrat înăuntru, ca au și aici zonă în care se servește. Aparent e un pic mai diferită coca față de gogoșele noastre, e mai moale, așa, mai pufoasă, mai ușor de mâncat, nu e așa la fel de grea. Stați că avem aici un client nemulțumit. Cum ți se pare, Marius? Expresia lui spune tot. Oricum pare ceva foarte popular la ei, că e super mare localul și doar asta servesc, adică nu e nimic altceva. Și au mese și sus și jos și e destul de mare. Haideți să mergem la următoarea, să mai mâncăm ceva, mai testăm ceva. Deci mitul gogoașei grecești nu ține la noi. La mine a fost ok, eu sunt mulțumit. Grupul nu prea a fost la fel de mulțumit. Bă, după cum zic grecii, Hefaristos sau Hefaristo, cum se zice mulțumesc? Hefaristo. Le zicem Hefaristo gogoașelor. Prietenii noștri au mai fost odată în Atena și sunt cumva ghizii noștri astăzi. Și profităm de cunoștințele lor în domeniu și profităm de cunoștințele lor în domeniu să le împărtășim cu voi. Da, le zicem mulțumesc gogoșilor și mergem la o cafenea unde aparent fac cafeaua într-un mod tradițional, asemănător cu cer turcesc, că practic pun cafeaua o încălzesc, o fierb în nisip. Locația se numește Moca. Cumva, dacă vreți să faceți turul ăsta, sunt foarte aproape unele de altele, adică am plecat de aici gen, 2 minute și ajungem la cafenea. Dacă vreți să vă organizați, să începeți cu ceva, un mic dejun acolo la terasa de sus unde am fost și noi, la rooftop, apoi mergeți să vă plimbați un pic prin piață, ardeți niște calorii, apoi veniți, mâncați niște gogoși, mai prindeți energia, apoi mai beți o cafea, deci cumva vă ducem exact, vă facem traseu ca să vă dea și energie și să vă simțiți și bine. Am ajuns la Moca, să vedem dacă ne dă sau nu ne dă Moca cafeaua. Ok, deci aici ai nisipul, aici o fac. Asemănător cu, dacă ați mai fost la turci și ați văzut, cred că în același fel, numai cafeaua nu știu cât de diferită e. The building, it's more than 100 years. The building. Okay. The building itself, ok. Deci tanti recomandă cafeaua din Brazilia. Double? Haideți că mergem înăuntru să filmăm cum se produce. Da, și acum le bagă nisip, nisipul e fierbinte și se fierbe nisip. Greek or Turkish traditional? I mean, obviously starting from Turkey, from the Arabians. We got it later. We just changed the recipe a little bit. Okay. Deci, Light to medium roast, usually. deci practic. We grind it a bit finer than the rest. Finer than espresso. Deci vine din Arabia, ca să clarificăm rețeta asta cu cafeaua asta, nu e nici a turcilor, nici a grecilor. Vine din Arabia, doar că ei au readaptat-o, reajustat-o. Da, și acum așteptăm undeva la 5 minute până e gata. Asta e o modalitate anume de a o bea. Deci secretul e să torni în ibric tot, adică să nu lași să se oprească, torni până la final, să ai grijă să nu torni chiar tot zațul și apoi îl lași să se așeze și după se bea. Wow! Simți cafea. Aș putea să pun în top cafele care le-am băut, adică e chiar foarte bună. Și da, pentru iubitorii de cafea e o locație perfectă. Puteți să-l includeți din nou în turul semi-culinar, tur culinar să-l numim așa. Ca să aveți încredere în noi, în spate e un grup de turiști care ne urmărește. Deci la fiecare locație care am mers și am încercat-o și noi, au venit și ei după noi. Și înseamnă că facem o prezentare bună a locurilor, locațiilor. Se vede prin galantar pe aici, dar le taie în bucățele mici. Sunt la kilogram, cele cu brânză au fost 2,80 € și cele cu vanilie 2,60 €. Mergem pe partea sărată prima oară, că... Se simte, e bună, mie îmi place. Acum și pe versiunea dulce, să vedem cum e. Asta dulce e genială, super bună. Mergând spre Placa, am găsit zona asta care e super interesantă aici, cu terasele astea pe scări. Lira se numește localul ăsta aici și arată super drăguț.
dar nu cred că e în placa exact, e undeva mai într-o parte, n-am ajuns încă în placa. Da, aparent suntem în placa aici, că am vorbit cu un nene la o terasă și suntem, deci da, aici e practic placa. E foarte frumos, așa cu liniște, mai puțină nebunie, gen mașini, nu o să vedeți nicio mașină, nimic, și foarte multe terase drăguțe, și pe stânga și pe dreapta, deci super, super drăguț. Placa, cartierul ăsta era practic tot ce era din Atena, în momentul când grecii s-au eliberat de sub otomani, deci undeva la 2000 de locuitori avea, ca să vă dați seama așa, să vă dea o perspectivă cam cât de mică era Atena la începutul secolului al XIX-lea. Deci tot ce vedeți de la placa, și în stânga și în dreapta, e construit după secolul al XIX-lea. Da, și ca să mergem și mai adânc puțin în istorie, mergem lângă placa, mai e o zonă, se numește Anafiotica, unde am găsit și pe Cristina astăzi, așa? Unde o să vedem așa case frumos colorate. Practic, Anafiotica e o zonă în care locuiau meșterii din insula Anafi. Pentru că Atena se dezvolta, avea nevoie de mână de lucru și au migrat aici și practic și-au făcut zona lor, cartierul lor, și și-au pus cumva și ștampila pe cum arată casele, cum sunt colorate, foarte asemănător cu cele din insula Anafi. Da, și aici e plin de grafiti, fratele meu, deci grafitiurile mama lui aici, arta stradală, că aici sunt cei mai mulți artiști stradali pe metru pătrat. Mi se pare impresionant cât de mișto sunt unele. Unele chiar sunt faine, da. Bine, câteodată e prea mult, dar da, fiecare după gustul lui. Într-un final am ajuns în Anafiotica. Aici efectiv ai impresia că intri în curtea oamenilor, adică aici e poarta, poți să sari gardul. Nu știu câte sunt locuite, câte sunt Airbnb-uri, poți să trec de copăcei ăștia de aici. Pe aici efectiv trebuie să, dacă ești un pic solid, nu încapi pe bucata asta, aici ți pleznesc umerii, trebuie să ți închizi. Foarte, foarte înguste străzile și interesant. Și aici pe partea asta din spate, tot la fel, foarte îngust. Undeva, nu știu cum sunt terasate și așa, efectiv ești la nivelul, adică te urci pe acoperișul la următoarea casă, de la următoarea mai sus și tot așa. Să mergem și pe strada asta aici. Aici e și la umbră puțin. Și prietena mea, pisica în față. Aici nu știu dacă se termină sau am ajuns la cineva acasă. Da, aici e efectiv la cineva acasă. Mergem înapoi să nu ne mănânce pisica. Da, e frumos, e interesant aici. Da, uite că unele sunt abandonate, adică cum e asta de aici, se vede că nu mai e nimic. Nu locuiește nimeni, dar ce mică e asta. Adică asta cred că bate orice garsonieră din Cluj, cred că are 2 pe 2. Am ieșit de la Anafiotica și am trecut printr-un parc și în față se vede și Lycabettus Hill, care este cel mai înalt deal sau cel mai înalt vârf din Atena. Ne-am oprit se numește To Cafe. Nu am venit vreo 2 minute, cred că, de la Anafiotica și pare așa foarte drăguț și foarte local. Și am auzit că au un rachiu bun aici, să vedem dacă e adevărat și să vedem cât de tare e în comparație cu răchiele noastre. Sunteți pregătiți de o gustare spiritoasă, să-i zic așa? Un rachiu. Vorbeam de pisici, nici nu m-am așezat bine la masă și aș fi venit să mă întâmpine. Aici au traditional drinks, au Rocomelo, Raki from Crete, Tsipuru, Tsileris, maybe most famous distillery of Greece. Da, vedem și noi, îl întrebăm pe nenea ăsta care e cel mai ok. Am fost curajos și am comandat 2 tipuri de rachiu. Unul e ceva tradițional din Creta și celălalt e ceva tradițional din Grecia. Hai Marius, facem onorurile? Te las pe tine, tu ești degustătorul astăzi. Facem o degustare de rachiu, nu de vin. Rachiu e temelia. Calimera, bine ați venit în Atena. A doua gură chiar seamănă cu țuica noastră, dar e mai slab un pic.
Sănătate, vă zicem și vouă sănătate și puteți să încercați o răchie grecească că merge. Mai ales dacă sunteți obișnuiți cu aia românească, te unge pe suflet. Miroase ca rachiul bunicului. Da, super, îmi placa. Dar mai face și noi o scurtă incursiune de placa și apoi mergem pe strada Adrianu, sau Adrianu se numește, unde e plin de taverne, de muzică, sau să sperăm că e muzică grecească și mâncare grecească. Au găsit fetele ceva super local și ajungem imediat acolo. Aparent, proprietarul servește și la mese și ia comenzile și face de mâncare, deci e foarte local și super ok la preț. Mergem să vedem și noi cum e. Și mai ales când ți-e foame. Bine, acum noi nu o să putem judeca toată situația asta foarte bine, că ne e foame, dar o să încercăm să fim cât mai corecți cu judecata. Am ajuns la el. Arată în tandem, așa, cu toată zona. You open? Yeah? We open from the morning, we close for 1 hour, just 2 minutes before I open. Four, sit down. Yeah? Locația are 4,7 din 4.375 de review-uri, deci trebuie să fie ok mâncarea. Ne-a și venit mâncarea. Grec salata am tăiat-o deja. Uite și salata de icre acolo, De icre. pita bread. E mâncarea care așteptam să ajung aici să o mănânc. Ia zi, Diana, cum ți se pare mâncarea? Oh my god. Food porn. Absolut delicioasă. Și mai mișto. Ca să arăți că ești român, iei niște pic din asta și moi în salată de roșii aici și mănânci, pentru că asta e cel mai bun lucru. Ce avem noi aici? Am primit desert, halva și niște ceva digestiv, probabil. Mirosea mango, portocale. Ceva din partea casei. Yamas din nou. Și nota noastră a venit cumva aici. S-a scris direct pe masă cât costă, simplu și la obiect, fără să te mai chinui cu bonuri. A scris-o omul pe masă, 50 și sănătate. Merită locul 4,7? Da. Foarte Recomandăm? ieftin și foarte bun. Vreau să vă arătăm înainte să plecăm cum stă lumea la coadă afară ca să se așeze la masă. Noi când am venit era gol, că a avut închis, dar imediat după ce am venit noi s-a umplut. Bine, e micuță locația, adică nu vă așteptați la nimic mare, dar da, lumea vine în continuu. Reajustare de traseu din nou, ne-am hotărât să mergem Parcă acum a început să prindă viață orașul, nu? Square, sau Piața Constituției și să vedem un pic Palatul Prezidențial sau fostul Palat Regal și poate prindem și un pic să vedem poate schimb de gardă, nu, dar măcar să vedem garda de acolo din fața Palatului. Am ajuns în Sintagma Square, mă rog, suntem pe pietonala de care duce în Sintagma Square. Foarte drăguț aici și foarte aglomerat, super aglomerat. Suntem cumva în partea nouă a orașului, pentru că aici e partea nouă, Monastirachi cumva e partea veche, aici suntem în partea nouă a Atenei. Dacă oamenii ăștia și-au luat ghid cu ei, în față, deci cum urcați scările, vă prezint în față fostul Palat Regal al Greciei, actualmente Palatul Prezidențial. Dacă mergeți mai aproape, treceți strada pe aici și ajungeți mai aproape acolo, o să vedeți și soldații care păzesc mormântul eroului necunoscut, care reprezintă toți soldații căzuți în lupta pentru independența Greciei. Să nu ne calce careva. Ți-a plăcut, nu? Aș putea să mă angajez ca ghid? Aici, în piața asta, grecii și-au cerut prima Constituție, de unde și numele de Piața Constituției. Și palatul, ca și toate clădirile noi din Grecia, e făcut în stilul neoclasic. Da, ei se mișcă așa încet, fac dansul ăsta în perecherii ca să li se asigure circulația, mă rog, să fie ok sângele. Păi îți dai seama cât stau în picioare băieții ăștia? Și Căldura de aici. exact. Când sunt 40 de grade în Și cu ițarii aia pe ei. Dacă nu v-ați uitat atenți la soldați, pliurile de la fustanela se numește rochia lor. Seamănă un pic cu, probabil de acolo vine și cuvântul de fustă. Are 400 de pliuri. Nu știu dacă astea de pe ce le au ei acum are 400 de pliuri sau nu, dar reprezintă cei 400 de ani de ocupație otomană.
Da, ne-am mai plimbat un pic pe zona asta comercială și ni s-au cam terminat bateriile și ne-am hotărât să lăsăm taverna cu muzică grecească pe mâine seară. Cam atât a fost turul nostru din prima zi în Atena. Dacă a venit și Cristina, da. Dacă v-a plăcut, nouă ne-a plăcut maxim. Dacă v-a plăcut și vouă, dați-ne un like, un share, un subscribe și până mâine, călătorii plăcute. Vă pupăm, noapte bună! Am pupat!